Spania anunță că investighează 23 de cazuri suspecte de variola maimuței, o formă aparte de variolă, care se găsește de obicei în junglele din Africa Centrală. Virusologii sunt îngrijorați de faptul că toate au apărut simultan și numai în zona Madridului. Alerta este deja dată la nivel european, pentru că și Portugalia și Marea Britanie confirmă prezența bolii pe teritoriul lor. Primim detalii de la corespondentul Prima TV în Spania, Alin Petrică. Este alertă sanitară pe întreg teritoriul Spaniei, chiar dacă toate cele 23 de cazuri sunt din Madrid. Comunicarea în astfel de situații a autorităților medicale de aici este destul de standard. Unul dintre mesaje este că acest virus nu se transmite foarte ușor de la om la om. În cazul celor 23 de bărbați din Madrid și a celorlalte cazuri din Marea Britanie și Portugaliei, vorbim despre posibilitatea ca acest virus să se fi transmis prin contactul cu fluide. Este o boală care se transmite în special de la animal la om. Nu este de la maimuță la om, cum s-ar presupune din nume. Este de la rozătoare și veverițe, care trăiesc în special pe marul fluviului Congo în Africa Centrală. Simptomele sunt destul de clare și standard pentru varicelă, adică pe lângă răspândirea bubelor pe întreg corpul, vorbim și despre amețeală, dureri de mușchi, stări de greață și dureri de stomac. Din Spania, pentru Prima TV, a transmis Alin Petrică.